Bună seara și bine ați venit! Eu sunt Luciana Marinescu, mă bucur că ați venit alături de mine. Într-un număr un pic mai mic decât anul trecut, dar și vremea de afară, poate și campania electorală, nu? Vă ține Spuneți, domn profesor. Esența. Da. Eu vă mulțumesc încă o dată că sunteți alături de mine. Mulțumesc bibliotecii pentru organizare. Am câțiva invitați pe care vreau să vă prezint. Este domnul director de la Muzeul Curtea de Argeș, domnul Ștefan Dumitrache. Mulțumesc pentru prezență mare. Doamna profesor de limba română și institutor Denisa Panțăru Florea. Mulțumesc pentru prezență. Doamna Cati Deaconu, institutor și profesor de limba și literatura română. Mulțumesc pentru prezență. Și doamna Duței Lătrămioara, psiholog, un om deosebit. Bine, toți sunteți deosebiți, dar o să ne spună două cuvinte despre suflet. Pentru că aceste cărți pe care le scriu sunt doar de suflet și pentru suflet. Și de aceea am simțit ca cineva cu această profesie și cu o bunătate deosebită să ne vorbească în această seară. Mulțumesc familiei, mulțumesc fiilor mei, nu te uita așa, știu că ești mândru. Cu cel mare vorbeam. Mulțumesc soțului, unde e fetița, face poze. Mulțumesc prietenilor, colegilor, rudelor, e o oră târzie, știu, mâine mergem la serviciu, nu o să vă rețin prea mult. Și am mai spus și repet, dansările de carte sunt foarte plictisitoare pentru unii. Vreau să trecem repede prin subiectul cărții, așa, să fiu frumos. Deci anul trecut vă spuneam despre cartea pe care și ați și citit-o, Traseul unei vieți anterioare, pe care o aveți deja. Și am primit foarte multe mesaje, vă mulțumesc, că v-a plăcut. Multe pe care să vă prezint astăzi se numește Ancorat în trecut, același subiect, vieți anterioare, stări de deja vu, revelații. Da, mulți m-au întrebat de ce scriu despre trecut. De ce toate cărțile mele sunt despre trecut. Nu știu, dacă mă întrebați așa cum spuneam și am declarat și presei, cred că sunt revelate de undeva din univers, sunt dictate și eu sunt doar omul care aduce mesajul. Fiecare o să luați din cărțile mele ce e mai bun. Ele aduc un mesaj de iubire, de iertare, de dragoste. Da, probabil că fiecare o să vă regăsiți în unele pasaje. Vorba despre viața unui arhitect de renume, care își pierde soția într-un accident în mașină la o vârstă foarte fragedă, dar doar 24 de ani. Au fost colegi de facultate. Visul ei cel mai mare era să aibă o casă și o alee cu trandafiri, care erau 13. Știți că iubești cifra 13? Fac o paranteză, sunt născută astăzi, 13 noiembrie. Mulțumesc, mama, pentru că m-am căsătorit în ziua de 13 noiembrie. Lansez a doua carte în 13 noiembrie și iubesc această cifră. De aceea o să vedeți și pe copertă. Sunt 13 trandafiri, 6 roșii și 7 albi. Personajul principal se numește Rebecca. Ea moare în accident de mașină, cum spuneam, fiind soția arhitectului. Ultimele cuvinte, înainte de moarte, ea îi promite cumva soțului, îi face o promisiune că se va reîntoarce pe pământ, după care el începe să creadă în revenirea sufletelor pe pământ și reîncarnare. Iubirea aceasta foarte mare între cei doi, dincolo de moarte, el chiar o așteaptă și chiar crede în reîncarnarea ei și la un moment dat în viață, după 24 de ani, găsește un jurnal într-o cameră de hotel la Londra și constată cu uimire că în acel jurnal era desenată schița casei lui pe care o făcuse Rebecca înainte să moară și chiar și alea pe trandafiri. Și de aici începe toată aventura cărții, este și acțiune. Pleacă în căutarea ei, o găsește într-un bordel, pentru că, o să vedeți acolo, ea vine cu niște amintiri din viața anterioară, exact casa pe care tot o schițează și trandafirii, simțea că undeva a mai plantat cumva acei trandafiri, simțea că undeva are o casă ei pe pământ. Finalul nu vi-l mai spun, chiar vă spun, nu o să mai citiți. Vă mulțumesc! Fiecare dintre dumneavoastră mi-ați lăsat amprenta și n-are și chiar dacă sunt persoane care m-au cunoscut astăzi, au venit pe hol spre uimirea mea și mi-au făcut niște complimente oameni pe care îi văd prima dată, dar poate ne știu nici o viață anterioară, nu? Da, vă mulțumesc că sunteți aici. Suntem puțin la număr, dar abia ajunge tortul, pentru că am un tort în formă cu imaginea cărții. Mulțumesc soțului că mi l-a făcut. Mi-a dorit și un stilou să am inspirație. Mulțumesc colegilor care sunt oboțiți și vin la serviciu. Mulțumesc tuturor! Tuturor! Vă iubesc! Vă mulțumesc! Ce credeți că mă pierd? Da. Vreau să
Vreau să dau cuvântul. Începem cu domnul Dumitrache. Începem cu doamnele. Știți de ce? Păi, da? Vreți așa? Haideți. Ziceam că fiind în minoritate să începem cu domnul. De ce? Minoritățile sexuale. Păi nu, aici linia întâi. Vorbeam de linia întâi. Da, să vă spun câteva cuvinte. Domnul Ștefan Dumitrache mi-a fost coleg la școala generală. A fost mai mică de un an. Am avut o revelație când am redescoperit pe Facebook. Nu știam cine e directorul muzeului din orașul natal. Ne-am redescoperit, mi-a organizat o frumoasă lansare la Curtea de Argeș și mulțumesc. Cu foarte, foarte, foarte mulți poeți și scriitori din Câmpul Lung, Rucăr, Curtea de Argeș și Vâlcea, da, foarte frumos. Se ocupă de lucruri extraordinare la noi în oraș și face lucruri foarte, foarte frumoase pentru orașul nostru, foarte multe evenimente. Dacă o să intrați pe pagina de Facebook o să vedeți. Și chiar îi mulțumesc că e altfel de mine, nici n-am știut că veniți. Am dat pe Facebook. Am văzut, da. Mă gândeam că n-ajungeți. V-aș întreba cu cine vreți să votați. La mine e simplu. Apartenența mea politică este clară. Eu sunt și om politic la nivel local, așa că este. Vă mulțumesc. Sper să vă placă criticica mea. Vă aștept iarăși mesajele pe Facebook. Și... Da? Îmi dai mesaj? Mulțumesc. O să citească mami, da? Ce vreți? Și să dăm cuvântul domnului Dumitrache Ștefan. Mulțumesc că ați venit. Vă dau și... Voi încerca să vorbesc fără microfon? Da, pentru da. Că... Bine, dacă un vechi prieten îmi cere să vorbesc la microfon, nu-l pot refuza. Vechiul prieten, domnul Marius? Evenimente, ia uite ce frumos. Mai avem prieteni și la Pitești, chiar ce face domnul? Să dă microfonul sau... Sunt învățat pentru că la muzeu vorbesc numai fără microfon, am vocea destul de puternică, chiar unii o am prea puternică. Am avut ocazia, datorită întârzierii, să trec prin toată cartea. Are un preambul de forță, exploziv, în care redă exact momentul pe care spunea al povestei isteriană Rebecca. Concentrat, dar pornește cu durerea. Cartea începe cu durere, cu suferință. Spre deosebire de cartea anterioară, aici, deja vu, viața anterioară nu mai are atât de multă implicație. De data aceasta avem un roman care se rostogolește. Deci după acest preambul cu suferința imprimată, se rostogolește o carte, cu aceeași artera suferinței, în care ne arată realitatea tragică a orfelinatelor românești din anii 90, care din fericire s-au rezolvat, ne arată ticăloșia traficanților de carne vie, care din păcate continuă și astăzi și este mai periculoasă decât oricând, și ne duce într-o călătorie zguduitoare din România în Sicilia. Are conexiuni cu un celebru personaj de film, Nașu, nu cu domnul Mircea Sandu, cu al Nașu. Cine a citit, da, cine a văzut filmul? Da? Cred că toată lumea știe de Nașu și de Don Vito Corleone, care de fel era din Sicilia. După care acțiunea explodează la Londra. Deci, nu ne limităm la Italia, mai exact la Sicilia, ajungem la Londra, unde pentru prima dată trecutul revine. Pentru prima dată conexiunea se face între Stelian, arhitectul de care vorbeam, și Raisa, cum o chema acum pe tânăra Emma. Povestea de aici este, cum să spun, gen Dan Brown, vă spun cu sinceritate. Accelerată, cei care au citit pe Dan Brown așteptau, bă, dar ce se întâmplă acum, ce-i mai face, ce-i mai... Eu i-am citit toate cărțile, chiar dacă, din punct de vedere al conținutului ezoteric, am alte păreri, dar modul lui de redare a evenimentelor este magistral. Aici vorbim de tehnica literară și nu vorbim de conținut. Și aici, de la Londra, ajungem la Istanbul și după care ia țărul de film. Brusc. Știți, dați-mă de ce vă întreb? Nici eu nu știu de ce fac conexiunea asta de triunghi al Bermudelor. Că v-am gândit în prima carte Tiraspol, București, Chișinău. Acum Londra, Istanbul, București. Exact. Nici eu, nu știu, ați spus dictate. Atât că de data aceasta Bucureștiul are o conexiune mai spre părțile Moldovei.
Da, e o excursie, da, la Voronești. Și acolo, după tumultul ăsta, brusc lucrurile se liniștesc, așa, în graiul dulci și moldovinesc. Totul se liniștește și viața intră în firesc. Acolo, la mănăstire, unde lucrurile se așează. Se așează în matca lor, în firescul lor, în istoria lor. După care, când credeai că totul s-a liniștit și lucrurile vor avea o desfășurare normală, happy end-ul are un semn de întrebare. Nu vi spun că dacă vă spun dacă e happy end sau mai puțin happy end, n-ar mai avea farmec să citiți carte. Rămâne o problemă. Pentru că la sfârșitul romanului se închide buca de trecut. Pentru că până la coadă, începutul și sfârșitul au un punct comun. În Domnul Iisus Hristos, care este prezent în această carte, când Emma, Raisa, își alege credința de bunăvoie dintre mai multe religii ale lui. Exact, se vorbește Coranul, Biblia și perceptele lui Buddha. Și câte să? 3. Normal, trebuie să fie. Dar răspunsul la 3 sunteți mai dinainte. Exact, vedeți? Psihologul. Eu mă întrebam de ce 3 în fiecare carte există... 3 este un număr sacru, semnificații multiple, așa cum spuneai, de 12. Da. Trebuie să-i spunem Doamnei că 12 este peste tot în Biserica Domnească și la modul 10 și în altarul Bisericii Domnești, 12 apostoli, 12 triburi ale lui Israel, 12 părinți de la Nicea, dați Biserica Domnească, 12 puncte descrise în triunghiuri pe mormântul 10, deci 12 e prezent peste tot în Curtea de Argești și așa că mi se pare normal ca 13-a stea să fie aici lângă mine. Vă mulțumesc! Așa. Hai să moderez eu emisiunea. Tăiați asta, domnul Gigi, vă rog frumos, că apar mâine la antenă și... Vă mulțumesc. Dacă apar, la ușă păcătos. Vă mulțumesc, domnul Ștefan Dumitrache, vă mulțumesc din suflet, să vă aplaudăm. Mulțumesc. Poftiți, bună seara, bine ați venit. Mulțumesc, Anda, mulțumesc, David, bine ați venit. Mulțumesc frumos. Dăm cuvântul doamnei profesoare, Denisa Panțelu Florea. Mulțumesc că ați venit, doamnă. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că ne revedem în această sală la o altă aniversare și la o nouă lansare de carte. Eu o să vorbesc despre iubirea din carte și despre feedback-ul dintre prezent și trecut. Consider că nu întâmplătoare sunt cele două teme. Se zice că dacă nu ne desprindem și nu ne împăcăm cu trecutul, nu vedem niciodată viitorul la o adevărată valoare. Cred că Luciana, care este și mătușa mea, are niște rădăcini mult mai puternice în trecut și de aceea și următoarea carte, chiar dacă o consider o temă de meditație pentru elevii de liceu, tot cu trecutul are de a face. Ori sufletul ei este încă tânăr, ceea ce cred, ori amintirea trecutului încă nu s-a încheiat și retrăiește acele clipe. Și revin la tema iubirii, care este atât pasională, vulcanică, dureroasă. Numai cine nu a iubit cu adevărat nu știe că suferi și te doare, simți că îți pierzi și corpul uneori din atâta pasiune și atâta iubire. Și eu cred că moartea Rebecca este de fapt o dualitate între viață și moarte. Moare o parte din Rebecca și trăiește cealaltă parte. Se poate merge și ținând cont că Luciana întotdeauna merge pe tărâmul acesta între real și fantastic, între deja vu și concret, viața anterioară, viața prezentă, spiritualitate. Cred că menirea ei în viață era alta, dar nu a descoperit-o încă. Nu știți care cumva? Știm? S-a revelat ce menire să avea eu. Ba da, dacă ai fi fost bărbat, ai fi fost călugăr. Dacă ai fi fost o femeie puznică, sigur nu ai fi fost călugăriță, ai fi fost medium. Da. Asta consider despre tine și
citind, cunoscându-te prin prisma cărților. Iar cine a citit prima carte își dă seama că traseul unei vieți anterioare continuă cu ancorat în trecut. Chiar dacă nu pare a fi o continuitate a subiectului, personajele se regăsesc, mentalitatea personajelor și trăirea personajelor. Îi mulțumesc că există, că ne oferă posibilitatea să-i cunoaștem sufletul, că în fiecare cuvânt din această carte există o parte din sufletul ei și urăm mult succes în continuare pe acest drum. Mulțumesc. Mulțumesc. Așa o întrebare, te-ai regăsit pe undeva în cartea mea? Da. Deci atât trecutul cât și prezent, iubirea. Eu iubesc cu mare patos. Păi faci parte din familie și uite la mamaia acolo. Vă mulțumesc. În primul rând vreau să-i mulțumesc Lucinei pentru faptul că ne-a invitat în această seară aici. Eu chiar sunt onorată. Nu o să vă rețin mult. Vreau să vă spun că eu am citit cartea într-o seară, pentru că în momentul în care am început să o citesc, nu m-am putut opri până n-am ajuns la final. Și dacă prietena și colega mea a vorbit despre iubire, eu aș vrea să spun că mie această carte, în afara faptului că mi-a transmis și am retrăit tot ce înseamnă iubire, dragoste, pasiune, momente de revoltă, frustrare, durere, mie mi-a transmis că toți suntem ancorați în trecut, mai mult sau mai puțin, toți suntem urmăriți de ceea ce am făcut în trecut și ca să putem merge mai departe avem nevoie să iertăm, dar și să fim iertați. E foarte important să fim împăcați cu noi și să iertăm. Foarte important. Cred că iertarea ar trebui să facă parte din noi toți. Îți mulțumesc încă o dată că asta a fost pentru mine un adevărat mesaj și eu aștept pe următoarea. Cu mare drag. Vreau să spun, Luciane, că de ce triunghiul Bermudelor și nu un triunghi sacru? Există în cadrul județului nostru triunghiul locurilor sfinte, locuri rupestre, format din cori, nămăiești și cetățeni, iar la nivel de Balcani există un triunghi al bisericilor cu hramul Sfântul Nicolae, cu anumite scene și anumite frește identice în pictură, în stilul renașterii paleologe, renașterea adevărată, prima renaștere care a apărut și nu cea italiană, și aia din Bizanț fiind mai veche cu 140 de ani. Ei, există triunghiul sacru al Balcanilor, Curtea de Argeș, Boiana, lângă Sofia și Studenița în vestul Serbiei. Deci mai avem și triunghiuri sacre. Exact, așa este. Poate am emoții pentru că noi avem o legătură specială, da? Faptul că nu ne vedem foarte des. Da, așa este. Ne vedem foarte rar și sunt foarte aproape. Da. Doamna psiholog de premiera de ței, spuneți-mi dacă vreți să vorbiți la microfon. Nu, cred că este nevoie. Deci, vă spun eu în câteva cuvinte. Este un suflet special. Este un om deosebit. Eu cred că are ceva minunat și de domeniu... Hai că nu trebuie să te emoționezi acum. Nu, mă gândeam. Este omul care, atunci când ai o problemă și ai pus mâna pe telefon, te-a liniștit. Numai dacă o auzi, poate să nu spună nimic. Dacă ai auzit că a zis doar da. Este, nu știu, dânsa a ajutat multe suflete să treacă cu bine anumite probleme și m-a ajutat și pe mine, să știți, foarte mult. Poftiți, poftiți. Bine ai venit. Te rog să te iau, mulțumim. Deci dăm cuvântul doamnei de Câmpiara Dâței. Stimată doamnă, aveți cuvânt. Mamă, ce vă emoționați în seara asta, eu n-am nimic. Despre carte bănuiesc că s-a cam spus și vi s-a trezit curiozitatea. Pe drum de la Râmnicu Vâlcea către Pitești mă gândeam ce să vorbesc eu astă seară. Tot ce mi-a venit în minte a fost să vă spun prima frază că nimic nu e întâmplător în viață și sub soare. Și am constatat că deja... A spus-o domnul Deja așa este și eu știu asta cu adevărat. Și mă hotărăsc acum pe loc să vă spun povestea două suflete. O povestioară mică care începe așa, într-o zi a intrat la mine în cabinet o femeie cu un logos verbal prolific, s-a așezat pe canapea și a întrebat scurt,
fără să o intereseze prea mult, ce cred despre sufletele perechi. M-am uitat așa la ea, un subiect sensibil. N-am știut cine este, nu știam ce vrea să spună. În schimb, i-am spus în câteva cuvinte ce cred despre sufletele pereche. A revenit ulterior cu, cred că la 2 săptămâni, cu altă întrebare. Dar în reîncarnare crezi? Un subiect și mai sensibil. Și de la simplele sau complicatele aceste cuvinte, am ajuns să călătoresc cu ea în trecutul cunoscut și dincolo de trecutul cunoscut și să mă aflu astă seară aici. Mulțumesc! Nu cred că ar mai fi prea mult de spus, restul se găsește în cărțile ei. Este un om de felicitat. Sunt 2 cărți scoase în 2 ani. Nu este deloc puțin. Nu este deloc ușor. Nu toți cred că avem curajul, chiar dacă avem curajul să așternem pe hârtie ceea ce gândim sau ceea ce putem noi spune despre ceea ce știm, ea m-a învățat un lucru. Să nu renunțăm niciodată să visăm. Să visăm, să ne ancorăm în realitate și cu siguranță visele se vor împlini. La mulți ani! Mulțumesc! V-am spus? V-am auzit la suflet, așa este? Ce v-am spus? Este. Doamna are și tonul potrivit ca să liniștească. Exact, v-am spus că vă liniștește, nu v-a liniștit? Poftiți, bună seara! Are acea frecvență care face să scadă ritmul cardiac și să deschidă... Exact, când a venit eram agitată și când a intrat, Cred că are experiență și în deschiderea celui de-al 3-lea uite, să vă mai povestesc. Da, trebuie. Data viitoare ne spune mai multe. Pentru că am mai multă experiență de anfitrion decât Luciana, în mod normal acum, așa ar fi frumos, cine dorește să achiziționeze această carte, să vină la autoare și să-i ceară unul din exemplare și un autograf. Așa că dar acum vreau să spun mai e cineva care vrea să ia cuvântul. Ascultați și vocea auditorului. Oricum mai sunt care vor să vorbească, da. În seara asta am cunoscut un domn care... Doamna Luciana, tot ce a scris și tot ce face, o face din prea plinul sufletului. Are un temperament atât de vulcanic, încât dacă te străduiești să o cunoști mai bine, îți poți explica ușor de ce a așternut atâtea pagini scrise și a simțit nevoia să facă și asta e un lucru bun. Observația cu atâtea coincidențe tulburătoare legate de o judecată de valoare că nimic nu este întâmplător sub soare, nu este nouă. Au constatat-o atâtea mii de generații înaintea noastră și o vor constata și după, pentru că așa cum a spus marele savant Einstein, 2 lucruri sunt infinite pe lumea asta. Universul și prostia. Și adaugă, dar de univers nu sunt chiar atât de sigur. Acum, tema atacată de doamna în romanul de fapt, Ancora în trecut, este una majoră, pentru că noi ne facem că nu vedem, dar realitatea este cruntă. Comerțul de carne vie este o realitate cruntă și, în bună parte, televiziunea încearcă să-l facă cunoscut și să combată, dar ce firave. Faptul că un an în urmă lansarea s-a petrecut tot în această sală. Faptul că nici subiectul de acolo nu este unul de neluat în seamă, pentru că dacă pronunți cuvântul Tiraspol, vin într-o zonă în care acum mai aproape a devenit fierbinte de tot. Faptul că atâta vreme Basarabia noastră a fost despărțită de fluviul Prut, sau râul, să zicem, că nu contează, tot o apă este, spune ceva. Și destinele multor oameni s-au împletit și se împletesc și acum cu
porțiunea istorică de pământ dintre Moldova de dincoace, care face parte din țara noastră, și cea de dincolo de Prut. Și tot așa zic că nimic nu este. Tema reîncarnării este una foarte sensibilă și mie îmi place, adică apreciez faptul că romanul nu cade în considerații de psihologie sau de filozofie, sau vorbește despre fapte concrete de viață. Chiar dacă, prin definiție, literatura este ficțiune, nu? Ficțiune, dar vorba, să știm și noi, nu? Și atunci e ancorată tot în realitate. Tema reîncarnării nu e ceva străin. Au fost atrași de ea și scriitori mari precum Liviu Rebreanu. Și dacă ne gândim la lucruri mai simple în popor, în copilăria mea, mi-aduc aminte foarte bine. Oamenii care nu citiseră enciclopedii sau altceva, se uitau la unii. Măi, zice, tu semeni cu străbunicul tău. De acum nu știu cât timp pe care eu l-am cunoscut. Și trăsăturile sunt atât de apropiate, încât sigur că te încearcă gândul unei reîncarnări. În afară de asta, milioanele, miliardele de suflete și de corpuri fizice care au trecut Stixul și s-au dezintegrat, dar sufletele au rămas unde să se reîncarneze. Tot în urmă. Deci ideea nu este una, să zic așa, de neluat în seamă. De aceea mărește interesul și sunt convins că doamna nu se va opri aici, ceea ce îi dorim și noi, iar faptul că a venit din cetatea de Scaun, Curtea de Argeș, care îi se spune acum oraș regal, care pe mine mă leagă foarte mult pentru că am rădăcini acolo. Eu am admirat copiii Doamnei, am admirat prietenii Doamnei și asta spune ceva. Celula de bază pentru viața socială a fost, este și va rămâne familia, nu legăturile întâmplătoare, nu aventurile din nu știu ce filme de dincolo de orice imaginație. Și dacă putem să dăm un exemplu, prin exemplul nostru propriu, este minunat, pentru copiii întotdeauna când pornesc în viață, primul exemplu luau de la părinți și apoi de la profesori. Ele sunt coordonatele în viață și lucrul acesta nu poate decât să întărească o societate. Iar dacă ne uităm în jur prin ceea ce trecem acum, avem nevoie de aceste coordonate, pentru că globalizarea asta o fi având o intenție bună, dar nu înființarea sau înstrăinarea ca națiune, ca obicei, ca popor, așa mai departe. Și eu zic că ceea ce a făcut doamna a făcut un lucru foarte bun și doresc succes în continuare. A vorbit domnul profesor Vasile Ghițescu, care mi-a făcut și un articol la ziarul Argeș și vă mulțumesc frumos. N-am știut de cineva ceva? Da, poftiți. Știți că domnul vorbește la toate la SNL, este domnul Maior. Dintre dumneavoastră mă recunosc ca fiind cel care a vorbit și la lansarea primei cărți. Sunt prieten de familie cu autoarea, îmi permiteți să vă spun Luciana, și cu soțul ei. Mă aflu aici din câteva motive. Vreau neapărat să iau cartea cu autograf cald de la autul fapte, de la lansare. Mă așteaptă un plot bun, foarte bun afară, făcut de soțul autoarei. Da. Și Luciana mi-a promis că dacă voi fi aici și voi mai și vorbi, voi fi pe coperta următoarei cărți. Bine că trebuie să te și plătesc. După faptă și răsplată. Am vrut să destind un pic atmosfera, că nu era destinsă. Și ați și reușit. Și vreau să vorbesc puțin despre autoare și despre carte și despre conținutul acesteia și despre autoare, de fapt, și despre carte, dintr-un unghi pe care, dar nu dintr-un unghi pe care l-au abordat antevorbitorii mei. Și anume, privind cartea și urmărind ce a spus domnul director în cuvântul dumneavoastră de început, Luciana s-a adaptat foarte bine la vremurile noastre și la vremurile de astăzi, când copiii sunt foarte selectivi și mai mult decât atât citesc doar pe Facebook, totul electronic, dacă s-ar putea să le rezume cineva o întâmplare sau o carte, este, are o paginație mică, dar conținutul este foarte tumultos și o aglomerare de întâmplări, de fapte și de nume, astfel încât, odată citită prima pagină sau primele rânduri de pe prima pagină, ți-e greu sau aproape imposibil să o mai lași, cum a spus și doamna profesoară
mai devreme. Și ce să vezi la final, când crezi că totul se împacă și înțelegi totul, dai de acel semn de întrebare unde îți dai seama că nu e așa cum te așteptai, că urmează și altceva și aștepți pe următoarea. Ca un defect, între ghilimele să spun, este că a apărut, eu știu, după un an de zile, cei care devorează acest gen de subiect și de carte o voiau mai des, mai devreme apărută și nu e puțin lucru să scrie asemenea... Scuze-mă, știi că unii lucrează și 7-8 ani, 4-5 ani la un roman? Vorba de domnului Dumitrache, nici măcar de îndrăm nu lucrează așa de puțin la un care. Vorbesc din punctul de vedere al cititorului. Eu am un avantaj că sunt dictate, ceea ce spuneam. Cum să zic, să întrepătrund la parametrii maximi latura sufletească, cu latura sentimentală și cu transcendentalul din cartea Luciani, nu este puțin lucru. Spunând din Eminescu, e ușor a scrie versul când nimic nu i-a spune, vreau să spun că poți să scrii despre orice, e ușor, dar când urmărești un anume subiect și anumite lucruri din viața noastră, din problemele societății pe care le trăim cu toții în prezent, nu este ușor să întrepătrund la asemenea cote latura, firul narrativ, să urmezi un fir anume narrativ al cărții. Și făcând o paralelă cu politica, cu axa București, Berlin, Washington, aici e vorba de altă axă, Turcia, România. Și Anglia. Poftim? Și Anglia. Și Anglia, da. Anglia, unde se conduce cumva pe stânga. Da. Nu vreau să mă lungesc, pentru că poate mai este și altcineva care vrea să vorbească, să spună câte ceva despre carte. Vreau să subliniez la final că misiunea a fost cu atât mai grea cu cât nu și-a neglijat familia, adică trebuie să ai o concentrare destul de bună ca să ai liniștea sufletească, să aștepți pe hârtie ce vrei să spui într-o anumită formă. Eu vă mulțumesc, mult succes și abia aștept să Ca să vă spun o chestiune care Lucian nu avea de vrut să o știe. În urmă cu aproape 8 ani, apropo de turci, de trafic de persoane, am participat împreună cu poliția din Constanța la salvarea unei fete din Argeș, care a fost vândută unui turc din Constanța care se ocupa cu traficul de fete. Și am participat la salvarea ei și aducerea ei în rândul familiei. Păi familia ce mai face? Că poliția închide ochii. Nu. Ce am descoperit niște oameni extraordinari care se infiltrau în bandele acestea și reușeau să le desconspire. A fost extraordinar de greu. Prima dată au răpit-o din centru unde o ascunseseră polițiștii și a doua oară ne-am dus, am luat-o și am alergat, cred că biata mașina mea n-a mers în viața ei atât de repede cât am mers atunci. Am zburat de la Constanța pentru că eram informați că ne vor urmări. Până nu am trecut de... A fost în anul cu gripa aviară, ca să vă spun mai exact, când ne spoiau ăia mașinile când treceam podul la Cernavoda. Dacă s-ar implica mai mulți oameni la dumneavoastră, ar fi bine. Deci, invitația la... Încă o dată, să ne asculți alături. Vă aștept și la anul. Fiii mei vor să spună ceva? Chiar vreau să au și o părere. Chiar vreau să au și o părere de la băieții. Ei o spun în familie. Da, vă rog frumos, chiar vreau să au ce spun în mare familie. Ai pus foarte multă presiune pe mine acum. Cu Victor. Ce să vă zic? Bună seara și vă mulțumesc tuturor că sunteți aici și într-un moment atât de important alături de mama mea, care e cea mai importantă persoană din viața mea și căruia îi dăruiesc mult mai mult decât se gândește ea acum. Ce să zic? Despre carte nu o să am prea multe de zis, pentru că după atâtea cuvinte frumoase spuse de toți cei care au citit-o, o să fiu nu nevoit, foarte curios să o citesc. Ce să vă mai spun? La cât mai multe, și vreau să fac o paranteză, după discursul foarte bun care l-ai avut la început,
cred că într-o viață anterioară, dacă tot e vorba de vieți anterioare, cred că ai avut o carieră politică. Pentru că discursul tău a fost infinit mai bun decât al celor doi candidați de anul ăsta la președinția. Vreau să vă așteptăm și la anul, pentru că sigur o să-i mai fac o surpriză. Și ce să spun, sunt foarte mândru de tine, cu siguranță și Antonio, și George și toată lumea care e aici în încăperea asta. În special mamaia. În special mamaia, căruia îi mulțumim că dacă nu era ea, nu erai nici tu și nici noi. Și ce să vă zic? Ai văzut vă cine mulțumesc încă o dată și vă așteptăm și la anul. Știam ce băiat am, mulțumesc! Haideți! Ana să trăiască la mulți ani și altă dată, o să facem și mai lată și altă dată, o să facem și mai lată. Ia uitați! Cât un pic, cât un pic, până nu mai rămânea nimic. Cât un strop. Mamă, cât? Nu mai rămânea deloc. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Vă mulțumesc!